poveste, o simplă poveste. Să o numesc povestea mea, dar poate nu este doar povestea mea. Poate este povestea fiecărui copil de vârsta mea. Se apropie sfârșitul anului școlar și găsesc acum ocazie să reflectez puțin asupra tot ceea ce s-a întâmplat în ultimele luni. A trecut atâta timp de când a început liceul, de când am făcut cel mai mare pas spre nou, spre maturizare, spre autodepășire. De când am aflat că am intrat în Sava, nu îmi puteam ascunde zâmbetul aproape neomenesc de pe față, nu îmi încăpeam în piele de bucurie. Curând însă, am conștientizat și implicațiile acestei reușite. Urmau cel mai probabil nu numai cei mai frumoși 4 ani din viața mea de până atunci, ci și cei mai grei. Astfel, acum mi-aduc aminte prima zi, how it all started, cum s-ar spune. Ajunsă fiind în curtea școlii, m-am găsit înconjurată de copii și de profesori, iar panica a început deja să mă cuprindă. Nu cunoșteam pe nimeni, nu mă cunoștea nimeni, eram pe cont propriu, aveam să supraviețuiesc, șansele mi se păreau descurajatoare. După discursul doamnei directoare, fiecare trebuia să se îndrepte spre clasa lui. Ușor, așa-i? Nu chiar. Aveam mai puțin de 5 minute să găsesc o anumită clasă 206. Întrebând la fiecare pas câte un elev care îmi părea mai informat, ori vreun profesor mai prietenos, am și găsit locul. Intru în clasă și mă așez în ultima bancă, acolo fiind ultimul loc rămas. Aparent, colegii mei se descurcaseră mai bine în a găsi clasa. Stau încremenit în bancă, fără vreun contact vizual cu restul colectivului. Ajunge și doamna dirigintă. Ei, acum începe povestea. Atât îmi amintesc, căci după, secundele, minutele, orele și zilele au început să se scurgă precum picăturile de ploaie pe frunzele de primăvară. Și câte s-au schimbat de atunci, impresii, colegi, prieteni, privesc retrospectiv și, wow, eu chiar mă bucur că am ajuns aici, că am ales așa cum am făcut-o. Hei, eu am făcut ceva anul ăsta pentru prima oară, altceva decât să învăț pe din afară bătăliile din al doilea război mondial sau componentele unei avalanșe. Ce am făcut? Păi, în primul rând, am cunoscut oameni noi, situații, somități. Mi-am făcut și prieteni. Să începem cu Mara. Mereu un venș, cu șuvițe roșcate, cu o sinceritate și o ambiție admirabile. Așa e Mara. Nu știu de când ne-am putea noi numi formal prietene. Poate de când am mers la patinoal împreună, poate de când am ieșit în parc să ne luăm gheteată cu caramel sau chestii rotunde cu brânză ca Camembert, poate din excursia în care am râs mai mult decât oricând, nu știu, oricum avem șanse să devenim cele mai bune prietene. O altă prietenă foarte bună este și Anca. Mulțumesc, Ancuța, pentru toate momentele când m-ai ajutat și când ai fost onestă și mi-ai spus adevărul. Încă de la începutul anului m-ai impresionat prin eleganță și inteligență cu care te poți lăuda, dar nu o faci. Irina, credeai că te-am uitat? Nu chiar. Irina Edu, micul nostru geniu. Îmi aduc aminte cum râdeam în ora de informatică și mâncam covrigei. Ce vremuri! Sau când am învățat amândouă să mergem pe skateboard. Am încercat să învățăm, de fapt. Și multe alte persoane. Cristina, Diana, Alexandru Ștefan, Iulia, Alexandra, Matei, Adam. Mă bucur că suntem toți o parte din 9B. Ei bine, așa mi-am făcut și prieteni. Pe lângă aceasta, Sava m-a mai învățat că este mai important să te dedici pasiunilor tale, să faci ceea ce îți place și să înveți pentru tine, cât vrei și cât crezi tu, nu ceilalți. Profesorii au fost cei care au fost modele pentru noi, sau pentru mine cel puțin. Amintesc pe un profesor de desen pe care, deși îl vedem o dată la doar 2 săptămâni, se asigură să ne învețe unele dintre cele mai interesante lucruri. Sau doamna Bogdan, care prin aspirația dânsei spre perfecțiune și prin spiritul său critic, m-a învățat și pe mine să devin din ce în ce mai bună. Ultimul an mi-a oferit mai mult decât o ocazia de a învăța, de a socializa, de a cunoaște. M-a ajutat să încep să cred în posibilitățile mele, în visurile mele, în idealurile și în viitorul meu. În final, atât de multe amintiri, clipe amuzante, prieteni, secrete, emoții, la asta s-a rezumat primul meu an de liceu. Clișeic, nu? Aparent, când nu trăiești totul zi de zi. Când simți realitatea pe pielea ta, atunci povestea devine viața ta și ar trebui să te gândești să te bucuri de ea, așa cum cred că și eu, parțial, am făcut-o.